Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou episod în Bendy and the Ink Machine. Și pe store. Oh, nu. Bun. Ne un pic settings, advanced, no, bun. Save, show slot. Ha? Save 1. Select chapter. Dar oare am jucat, pot să joc? Bun. Jucăm. Dear Henry, it seems like a lifetime since we worked on cartoons together. 30 years really slips away, doesn't it? If you're back in town, come visit the old workshop. There's something I need to show you. Your best pal, Joey Drew. Oh my god. Oh my god. Episodul ăsta o să facem în chapter 1. Da, chapter 1. Next episod o să fie chapter 2. Oh my god. Alright, Joey. I'm Oh here. my god. Let's see if we can find what you wanted me to see. Discover Joey's secret. Păi noi mergem noi. Da, nicio treabă. Cine ascultă muzică? Bravo. Good pentru el. Ce trebuie să... Oh my god. Holy moly. Left could use a few dry cells. Ne trebuie baterii. Uite. Așa și dăm încă una. Bun. Let's place it. Let's Da. see what you're hiding down there, old friend. Ok. Oh my god. The Ink Machine. Oh, it's big, man. Oh my god. Turn on the ink machine. How I'm gonna do that? S-a deschis asta. Bacon soup! Oh my god! Am mâncat bacon soup. Bun, hai să... Oh my god! Is... Oh my god. Joey, what were you doing? What the hell? Huh? Who's laughing? Who's laughing now? Cred că asta nu e mort. Dar ce tot? Asta e un câine. Asta e un dogo. Ori dogo. Trebuie să Alright, how do I get this to work? fix the ink machine. Ce-i stricată? Bine. Let's go, boys. Let's go, boys. Who put this here? Să fie rușine. Bacon soup. I want the bacon soup. Pot să iau asta. Nu pot. Să mă duc în cealaltă parte. Ok. Nu pot să... Doar în cheia de care am nevoie. Putem să sar și atâta. Nu, bun, hai să căutăm. Mă duc și trebuie să le pun sau spuse deja? Trebuie să le pun. De m-am uitat în jocul... vechi. Nu era atât de mare... cum să spun... harta. Și acolo dacă le luai, pur și simplu le luai atâta. Nu altceva. Să deschid ușa? Să deschid ușa asta? Nu, da, și nu nicio ușă. Văd o ușă deschisă. N-am văzut asta. Nu e chiar. Și aici poate găsim ceva? Putem să dăm? What?
Ha, mă, stai. Vezi că am nimerit. Bun. Carte? Cred că asta e. Asta e. Bă, am găsit o carte. Aici. Da, acolo nu știu. Bun, deci aici am... Ce scrie și asta? Bacon soup! Bacon soup. Bacon soup. Ok, am găsit un ușă, un dulăpior ar fi, cu bacon. Bun. Deci, prea să colectăm toate astea. Unde ar mai putea? Nu oare ar putea să fie și aici, la ink machine? Bună ziua. Știam. Bun, am găsit încă unul din asta. Ar fi 6, nu mai este 3. Păi hai să mergem și în alte locuri diferite. Cause this place is big, my friend. Nu-mi trebuia. Poți să te dai? Poți să închid ușa să te mor? Nu pot. O să vă mor. Oh my god. Holloway. O să plușii! Am găsit aici. Ink pressure. Ok. Bacon soup. Îs atât de înalt cât... Ok, ce nu mai nimic. Ușa asta. Bacon... Mamă, cât camere. Ok. Interesant. Foarte interesant. Unde ar mai putea să fie? Ascultăm în fiecare loculeț. Mă, da, astea au ușile închise la greu. Wow! Șmecher. Bacon soup. Încă o chestie mai avem nevoie din asta, să sticle? Nu. Încă o nebunie din asta mai trebuie. Poate aici. Mă. Nu-i mai nimic. Aici e exit-ul. Da. Unde ar putea să fie demonia asta? Looks like they knocked down a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me. Bun, aici trebuie să fie ultima chestie de care avem nevoie. Where is? E singura cameră de aici. Uite. Bun. Hai să mergem să le punem. No. Da. Deci, pe acolo, nu, aici e exit-ul, pe aici. Teatru? Unde teatru ăsta, mă, visești tu, teatru? Hai să mergem la ink machine. Dar aici trebuie să mergem cu ink machine. Unde trebuie să le punem? Hai spero Bandy-ul.
Help. Bun. Le-am găsit pe toate. Ok. Mergem pe aici. Restore the ink pressure. Da, bun. Understood very well. Unde era Hager? Miau. Nu, da, am aici. Bun. Miau, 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 miau. M-a lăsat odată cu jumpscare-ul astea de la... Ok. Da, wow. Nice. Aoleu. Help. Bun. Pe ăsta fugi. Am înțeles. Turn on the ink machine. Ok, understood. Bă, nu măcar n-am dat de niciun monstru. Uite aici. Distragem de manetă. De marea manetă. Opriți planeta. Ok. Stai că s-a cam închis. Nu prea mai avem lumină, help. Avem doar astea, luminile astea cu baterii. Ce trebuie să facem acum? Ce trebuie să facem acum? Aoleu! Oh, man! Fugi, că vine diavolul după noi! Help! Vine diavolul! Aici ai deschis ușa! Nu! Oh, nu! Branding! Nu, că poate vine monstrul pe noi! Ce asta? Oh! Ia-l mă acolo! Ok. Foarte interesant ce s-a întâmplat. Deci, până la urmă am dat de un monstru, păi nu? Cum să... Aoleu. Bun. Watch your step. Ok. O să am grijă cum calc. Îmi dai cerneală peste... Deci ăla trebuie să fie Bendy. Nu prea l-am văzut să fie chiar așa. Cred că e când e rău. Bun, deschid. Bun. Clear the path. Toporișca! Ha. Îl omor pe Bendy. Îl omor. Stai. Deschidem. Bun. Rupem tot. Absolut tot. Extrem. Am pot. Pot tot spargem, uite și pe asta. Bun. Uite aici avem ăsta. Aoleu. Ăla-i Bendy, ăla era Bendy. Am murit. I died, man. Chapter 2. Bro. S-a terminat episodul. Ăsta mă bagă direct în chapter 2, nu știu. Pa.